Plecăm din Berlin și vom intra în Cehia, ne vom opri la Praga. Praga este capitala Republicii Cehe, populație de 1,67 de milioane de locuitori și este vizitată anual de aproximativ 4 milioane de turiști veniți din toată lumea. Este plasată pe locul 10 în topul orașelor din Europa vizitate de cei mai mulți turiști. Am stat la o coadă aproximativ o oră ca să intrăm în castelul din Praga, castel care poate fi vizitat contra cost și în funcție de preț puteți face turul mare sau turul mic al acestui castel. Vizităm în continuare orașul, ne întâlnim cu foarte mulți turiști și la recomandarea ghidei noastre oprim la un muzeu mai târziu. Asta este muzeul cocoșilor. Este aici de nu știu cât timp. Dacă dumneavoastră vedeți legătura între acest monument și cocoș, niciuna, dar poate pune și necăcoale. Eu tot atât, dacă haideți să vedeți. Îmi pare rău că nu este un grup de ulei alcoolice, da? Toate cu mâna. Toate. Numai noi avem mici. dar e cine pe voi e acolo? Nu, pictorul mic cel Bravo! Îi face poze, îi face... Ne aflăm pe podul Carol, care traversează râul Vltava. Construcția acestui pod a început în anul 1357 și a fost finalizată în secolul XV. Lungimea podului este de 515 metri și are o lățime de 10 metri.